Zeci de câini intră zi de zi pe mâinile instructorului de dresaj Adrian Nicolăiță. De la câini de companie la cei de pază, toți sunt dresați cu profesionalism de instructorul arădean. Da, vedeți cum vine câinele? Sare peste obstacol și la atacă. La fluierul stăpânului, lasă și se întoarce. Practic, dresajul canin și pasiunea aceasta pentru câini o urmărește de peste 40 de ani. De 20 de ani sunt instructor atestat de Asociația Kinologică Română. Practic această dresajul canin și ca sport canin și totodată ca o meserie, pentru că munca mea practic se referă la toți cei care au câini și care sunt interesați în a avea un companion deștept și agreabil în viața de zi cu zi. Instructorul se poate lăuda și cu performanțe obținute pe plan internațional. La recentul campionat mondial din Franța a reușit să se claseze pe poziția 5-a cu câinele Falco. Oltean Ciprian a obținut în Italia, la concursul de ciobănești belgieni, la categoria Mondio Ring, a obținut locul 5 mondial, ceea ce a un rezultat foarte bun. Iar eu, cu Falco, cu câinele meu, am fost în Franța la campionatul mondial de Mondio Ring anul trecut și am obținut locul 6. Deci suntem locul 5 și 6 mondial. Un reportaj amplu de la antrenamentele conduse de Adrian Nicolăiță veți putea vedea luni seara în cadrul emisiunii Lumea Sportului de la Vest TV.